Au combinat utilul cu plăcutul. 8 echipe de fotbaliști din toată țara s-au adunat astăzi pentru a câștiga locul de frunte în cadrul turneului republican pentru copii de 10 ani, Cupa Memoriei 1986. Micii jucători au dedicat meciul de astăzi victimelor tragicului eveniment de la Cernobâl. Copiii spun că s-au pregătit intens pentru acest meci. Chiar dacă sunt mici, aceștia au vise mari și speră să devină într-o zi la fel de renumiți precum sunt starurile internaționale. Funcția mea pe meci este mijlocaș central sau mijlocaș pe dreapta sau pe stânga. Și o să dai la goluri? Da. Câte? 4. Vrei să fii câștigător? Da. Până la 2 reprize. Ai emoții? Un pic. Ronaldo. De ce Ronaldo? Pentru că este cel mai bun. O să țin porțile. Vrei să câștigați? Da. Câte goluri vrei să prinzi? 10. Evenimentul este deja la a doua ediție, iar organizatorii speră să devină o frumoasă tradiție. Sunt nepoți, sunt copii care din raioane, chiar și de la noi din Chișinău, urmașilor celor care au participat la lichidarea consecințelor avariei de la Cernobâl, prin promovarea modului sănătos de viață, printre acest turneu. Noi vrem ca toți să cunoască mai mult și despre cernobiliștii noștri și despre faptul ce s-a petrecut acolo. De fiecare dată noi ne-am încadrat foarte activ și am susținut organizarea acestui turneu, începând cu acordarea terenului pentru desfășurarea acestui turneu, inventarului, arbitrilor, premiilor și diplomelor pentru participanți. Precizăm că la 26 aprilie 1986, la ora 1 noaptea, al 4-lea reactor al centralei atomoelectrice din Cernobâl a explodat. Toți locuitorii permanenți ai orașului și împrejurimilor acestuia au fost evacuați pentru că nivelul de radiație în area respective devenise periculos. La lichidarea consecințelor au participat și peste 3.000 de moldoveni. În prezent, doar 2.317 dintre ei mai sunt în viață.